știe și-o ține strâns ție. Și dacă o lovești o să-ți ia mai mult de 1000. Dar ce îmi place mie e care temperament și-aș da în ea chiar și așa fără carnet. E nesatisfăcută, vrea viteză mai multă, vrea să atingă 100 în mai puțin de o secundă. E nesatisfăcută, vrea viteză mai multă, vrea să atingă 100 în mai puțin de o secundă. De-aia mă vrea cu tot felul de noțiuni, ca să o pot acum tot felul de noțiuni. Vara, fie că stă lene și sub soare, fie că o scot în oraș la o plimbare. Vrea cu orice preț să atragă atenție, n-are stare când în intersecție niște semafoare vor să-i dea o lecție. Asta și ochelarii de soare mă ajută pe secție. Principalul motiv pentru care zi de zi apare câte o nouă atiratoare. De-aia când ridic mâna la cer în dragostea și eu fac cadou ca să iară dragostea. Când o vezi în catalog zici că nu-i adevărat, e modelul preferat de cei care-și fac de cap că n-a văzut nici oracolul din Matrix, toate care le-a văzut bancheta din spate. E nesatisfăcut,